În videoclipul de astăzi am să-ți arăt cum poți să urmărești toate canalele DigiSport direct de pe telefonul tău mobil. Și asta fără să fie necesar vreun cont, vreun abonament și nici n-am să te trimit pe mai știu eu ce platformă dubioasă. Însă totuși, ca să funcționeze, este necesară o mică cerință. Vorbim imediat după intro. Înainte să începem, este necesar să-ți spun că acesta este acel tip de videoclip pe care trebuie neapărat să-l urmărești până la capăt. Iar dacă nu o să o faci, am să-mi dau seama imediat. Astea fiind spuse, haide să-i dăm drumul. Iar aplicația despre care vorbim astăzi se numește DigiSport și ea este disponibilă atât pe Android cât și pe iOS. Însă deoarece nu am un iPhone, trebuie să vă spun că nu am testat varianta de iOS. Însă, în principiu, ar trebui să funcționeze la fel ca cea de pe Android. După ce instalezi aplicația și o pornești, vei vedea că ea este structurată în felul următor. În partea de jos ai 4 secțiuni. Acasă, rezultate, program TV și Live TV. Însă, înainte să mergem la secțiunea Live TV, fiind secțiunea care probabil te interesează cel mai mult, totuși aș vrea înainte să arăt și celelalte secțiuni, pentru că sunt foarte interesante și s-ar putea să-ți fie de ajutor. Prima dintre ele este de fapt un agregator de știri, adică trage de pe site-ul DigiSport ultimele noutăți. De asemenea, tot aici puteți să urmăriți și clipuri cu cele mai interesante momente din transmisiunile de pe canalele DigiSport. Aveți în partea de sus inclusiv un buton de căutare. Astfel puteți să găsiți știrea care vă interesează. Și tot în partea de sus, însă de data aceasta în stânga, aveți un meniu prin care puteți să filtrați informații. În sensul în care poate te interesează doar un anumit sport sau poate doar campionatul unei țări. Și vrei să vezi știri și clipuri doar despre asta. Mai departe, următoarea secțiune este cea de rezultate și cred că este foarte evident ce face. Adică poți să urmărești scorurile din diverse competiții sportive. Iar în partea din dreapta sus ai opțiunea de a filtra conținutul. Cine știe, poate te interesează rezultatele doar dintr-o ligă anume. A treia secțiune este de program TV și din nou este foarte evident ce face. Adică poți să vezi programul TV pentru toate cele 4 canale DigiSport. Și ultima secțiune și cea care ne interesează cel mai mult este cea de Live TV. Iar aici vei putea să urmărești toate cele 4 canale DigiSport. Streamul este în calitate HD, adică 720p și pot să vă spun că merge foarte bine. Asta după ce îți arată o reclamă de câteva secunde la început. Schimbatul între canale se face destul de rapid, însă din când în când îți va mai afișa câte o reclamă. Asta este, la urma urmei este o aplicație gratuită. Bineînțeles că poți să faci imaginea full screen, să dai pauză streamului sau chiar să faci cast pe un televizor. Bine, nu știu de ce ai vrea să faci asta, că pe televizor teoretic ai avea cablu, dar mă rog, dacă vrei să o faci, este acolo. Și nu în ultimul rând, poți să urmărești totul și în picture-in-picture mode. Adică să ai o imagine așa micuță în timp ce tu faci altceva pe telefon. Și cam asta este aplicația. Destul de simplă, însă cu o grămadă de beneficii. Știri, clipuri, rezultate, program TV și chiar transmisiunea live a celor 4 canale TV. Însă ca să urmărești Live TV-ul este necesar să fii conectat la o rețea de internet de la RDS. Adică dacă telefonul tău este conectat la Orange, Vodafone sau poate la un Wi-Fi însă de la alt operator, secțiunea de Live TV nu va funcționa. Celelalte secțiuni vor funcționa fără niciun fel de problemă, însă nu și cea de streaming. Așa că va trebui să ai în telefon ori o cartelă Digimobil, ori să te conectezi la un Wi-Fi de la RDS. Și știu că unii dintre voi veți fi dezamăgiți pentru că nu aveți așa ceva, însă, hei, asta este viața. La urma urmei și ei vor să vândă niște abonamente. Iar înainte să săriți pe mine în comentarii, vă spun dinainte, nu funcționează în afara țării. Sau mă rog, poate cine știe în unele țări precum Spania și Italia unde există Digi, însă clar nu am cum să verific asta. Bun, și cu asta eu am să închei videoclipul de astăzi. Chiar sper să te ajute, iar dacă da, nu uita să dai un share și un like. Și dacă vrei să mai vezi conținut de acest fel, nu uita să te abonezi. Până data viitoare, am fost Vlad, numai bine!